Bună ziua! Scuze pentru întârziere, m-am pierdut un pic pe drum. Nici mama nu mai știa exact unde era casa. Mama? Da, a vorbit cu dumneavoastră la telefon, nu? A vorbit la telefon cu dumneavoastră, că voi stai aici pentru câteva zile, cât e plecată din țară. Uite, sunt Marius, nepotul. Ah, tu ești! Nu te-am recunoscut. Haide, haide, intră. Și ți-am pregătit o cameră sus. Hai să mâncăm. Ok, vin imediat. Oare care-i parola la net? Net? Wi-Fi, pot să-i scriu la mama că am ajuns. Nu este aici. Dar dacă vrei, putem să vorbim cu ea mai târziu. Ok. Nu este deloc net? Nu este un loc unde prin semnal din curte sau să fie internet la vecini? Taci! Vrei o bere? Na. Nu, mulțumesc. O bere. Vă mulțumesc frumos. Nu mă mai lua cu dumneavoastră, că suntem amândoi bărbați. Da, corect. Vezi, ce bună e. Dacă mai stai un pic cu mine, o să devii un bărbat adevărat. Ce faci de mâncare? Carne. Du-te și adu niște cartofi din cămară, că nu vrem să mâncăm carnea așa goală. Corect. Cămara e afară, în jurul casei la stânga. Vin imediat. I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your heart. In my heart I have but one desire. That one is you, no other will do. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just want to be the one you love. And with your admission that you feel the same, I'll have reached the goal I'm dreaming of. Ce-ai găsit, nepoate? Things that bother you never bother me. I feel happy and fine, ha-ha! Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Having got a lot, I don't need a lot. Coffee's only a dime. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time.
Just take it from me, I'm just as free as any daughter. I do what I like, just what I like.